Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre cum a fost păcălită Ucraina în semnarea memorandumului de la Budapesta, care sunt diferențele dintre garanțiile și asigurările de securitate, pentru că și eu, până nu de mult, credeam că Ucraina a primit cele mai bune garanții de securitate la semnarea memorandumului de la Budapesta în 1994. De fapt, nu este așa. În memorandum a fost introdus termenul de asigurare de securitate, nu de garanție de securitate. Ba mai mult, acuzam și eu la rândul meu puterile occidentale de nerespectarea memorandumului de la Budapesta. De fapt, nu este deloc așa. Termenul, cum vă spuneam, este de asigurări de securitate. Și nu înțeleg cum puterea de atunci a Ucrainei, în frunte cu Leonid Kuchma, a putut să accepte acest lucru, această păcăleală. Vedem în materialul de astăzi exact care este situația. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Zelenski a povestit cum semnatarii memorandumului de la Budapesta au jucat poker cu destinul Ucrainei, exact ce vă spuneam mai înainte. Zelenski va organiza negocieri pentru încheierea războiului, mai întâi cu Trump, apoi cu Putin. Un întreg regiment rusesc de peste 1000 de militari a dezertat de la Volgograd. Președintele Volodymyr Zelensky subliniază că Ucraina are nevoie de garanții de securitate fiabile, nu doar pe hârtie, pentru a pune capăt războiului, pentru că, la un moment dat, garanții memorandumului de la Budapesta au făcut un fault asupra Ucrainei, au faultat Ucraina, spune acesta. Memorandumul de la Budapesta conținea garanții de securitate pentru Ucraina, inițial cei mai importanți 3 garanți de securitate pentru Ucraina, 3 prieteni strategici și parteneri ai Ucrainei, SUA, Rusia și Marea Britanie, și apoi s-au alăturat Franța și China și până la urmă au fost 5 state. Acum înțelegem că nu există garanții de securitate. Acestea sunt cele mai mari puteri. Acum ar fi necesar să găsim toți acești oameni care au inventat toate aceste garanții, asigurări, cum vă spuneam, pentru a-i pune la închisoare, spune Zelensky. De fapt, termenul folosit, cum vă spuneam, de memorandum de la Budapesta este de asigurări, nu garanții de securitate. După ce o parte din Donbass și Crimea a fost ocupată, Ucraina a trimis scrisori de 3 ori pe parcursul mai multor ani tuturor garanților securității, asiguratorilor securității Ucrainei, tuturor membrilor memorandumului de la Budapesta. Ce este scris în memoriu? Păi, consultări. Ucraina organizează consultări dacă integritatea sa teritorială este încălcată. Și toată lumea trebuie să fie la consultări, toată lumea trebuie să vină, trebuie să se întâlnească urgent. America, Marea Britanie, Rusia, Franța, China. A sosit cineva? Nu. A răspuns cineva la aceste scrisori oficiale? S-a consultat cineva? Nu. De ce? La naiba, spune Zelensky, este de înțeles în rusă, așa cum rușii au avut probleme la fel, toți ceilalți garanți au avut probleme pentru această țară, pentru acești oameni, pentru aceste garanții de securitate. Zelensky a remarcat că a vorbit cu președintele ales al SUA, Donald Trump, despre memorandumul de la Budapesta și nu am încheiat încă o discuție, o conversație, o vom continua. De asemenea, el a acuzat-o pe fosta cancelară germană Angela Merkel că a forțat pe toată lumea să refuze Ucrainei o invitație la NATO, la summitul de la București din 2008, când chiar și președintele american George W. Bush, un republican convins, a susținut o astfel de decizie. Dar ne aducem foarte bine aminte de acest lucru cu Angela Merkel și ne-am tot pus întrebarea de ce. Între timp s-a descoperit că există o relație destul de puternică, exista o relație între Merkel și Putin înainte de căderea zidului Berlinului, o relație care s-a dezvoltat la Dresda, în RDG, unde Vladimir Putin, care era un ofițer KGB, a cunoscut-o pe Angela Merkel la o petrecere, cică.
Frumos, frumos. Ziua 1048 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 6 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 798.040 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi foarte, foarte mari pe frontul din Ucraina, așa cum vom vedea, între care 1550 de militari, 14 tancuri, 45 de vehicule blindate de luptă, 62 de piese de artilerie, un lansator de rachete și 2 sisteme de apărare antiaeriană. Vă întrebați probabil ce este cu pierderile acestea așa de mari de echipamente rusești în ultima zi. Este vorba despre reînceperea ofensivei rusești de la Pokrovsk și despre contraofensiva ucraineană de la Kursk, unde, bineînțeles, rușii consumă foarte multe echipamente. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Într-un interviu cu podcasterul american Lex Fridman, președintele Zelensky a spus că primele negocieri pentru încheierea războiului vor avea loc cu președintele ales al Statelor Unite ale Americii, Donald Trump, după investirea sa, iar apoi cu președintele rus Vladimir Putin, dacă liderul SUA oferă garanții puternice de securitate pentru Ucraina. Nu de asigurări, că asigurarea e una, îți asigur casa, dar nu ți-o garantează dreptul la proprietate, ca să înțelegem despre ce e vorba. Cred că pe 25 ianuarie sau în altă zi ne vom întâlni mai întâi cu Trump, vom discuta cu el cum putem opri războiul și cum putem să-l oprim și pe Putin. Președintele a subliniat de asemenea importanța că Europa să aibă și ea o voce, pentru că Europa se va uita la noi și la Trump. El a atras atenția asupra faptului că toți liderii europeni îl întreabă mereu pe Zelensky despre conversațiile sau întâlnirile sale cu Trump. Zelensky a subliniat dacă liderul american oferă garanții de securitate puternice pentru Ucraina, atunci după aceea poate exista o conversație cu rușii. Newsweek scrie că un întreg regiment format din peste 1000 de soldați ruși, a divizia a 20-a de gărzi mecanizate a forțelor armate ruse staționate la Volgograd, a dezertat. Până la 18.000 de dezertori ruși înregistrați până în acest moment de la începutul invaziei. Eu zic că sunt mult mai mulți. Deși numărul poate părea mare, Newsweek raportează că unele surse susțin că până la 18.000 de soldați ruși și-au părăsit postul, cifrele atingând un nou maxim anul trecut în 2024. În timp ce Ucraina duce un război pentru supraviețuire, operațiunea militară specială a Kremlinului pare mai puțin justificată în ochii poporului rus. Din ce în ce mai puțin justificată, mai ales când este vorba despre buzunarul propriu, despre propriul stomac. Pentru că nu e așa, rușii, în ultimul timp, din ce am înțeles, în multe zone, nu în Sankt Petersburg sau în Moscova, cumpără alimente pe cartelă, ca pe vremea lui Ceașcă. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.